Dragi colegi ai claselor a 8-a, mă numesc Covaciu Mihaela și sunt elevă la Liceul Sever Bocu din Lipova, în clasa a 10-a economic și vă recomandăm cu tot sufletul înscrierea în clasa a 9-a la acest liceu pe cele 26 de locuri oferite prin planul de școlarizare al anului 2021-2022. Iată de ce am ales eu acest liceu. Liceul Sever Bocu este un liceu cu tradiție în ce privește învățământul economic, având o vechime de 134 de ani în acest domeniu. Ca urmare a renumelui câștigat, în timp, liceul se poate lăuda cu absolvenți care și-au finalizat studiile economice în învățământul superior, ca șef de promoție, și sunt în prezent directori de bănci, contabili care au propria firmă de contabilitate, antreprenori care conduc propria afacere sau și-au continuat studiile în alte specializări, devenind profesori, ingineri, asistenți medicali, etc. Liceul dispune de laboratoare de cultură generală și de specialitate. Unul dintre ele este destinat firmei de exercițiu, în care elevii se constituie într-o firmă virtuală pe modelul unei firme reale și realizează activități de promovare și tranzacții virtuale cu alte firme de exercițiu din țară. Una din marile bucurii ale elevilor sunt activitățile sportive desfășurate în sala de sport al liceului, în care au loc serie de competiții organizate cu mult drag de către profesorii de educație fizică. Elevii liceului au oportunitatea de a se implica în proiectele derulate de liceu, printre care cele mai importante sunt proiectul ROSE cu subproiectul Împreună pentru Progres, proiectul Erasmus cu deplasări în alte țări ale Europei, proiecte de voluntariat, de dezvoltarea unui stil de viață sănătos și de dezvoltare personală. Există parteneriate de colaborare cu alte instituții și școli din țară și străinătate. În ce privește profesorii, acestui liceu îi recomandă în primul rând competența profesională, seriozitatea și atitudinea prietenoasă față de elevi. Relațiile dintre elevi și profesori sunt de respect reciproc și de parteneriat în activitățile desfășurate în clasă. Nu uitați, alegeți cu încredere Liceul Sever Bocu Lipova, în clasa 9, specializarea tehnician în activități economice. O clasă cu 26 de locuri care vă așteaptă. Iar eu sper să ne întâlnim pe holurile liceului. Pe curând!